păsările migratoare. Dintre câte merg și zboară pe pământul de sub soare, vreau să vă prezint în față păsările migratoare. Rândunicile și barza, cocostârcii sau cocorii și atâtea alte soiuri care sfredelează norii. Păsări care rezistă unde vântul rece, de acelea ele zboară până unde iarna trece. Dintre cele patru puncte, milioane vin în zbor spre căldura tropicală până la ecuator. Multe, însă, dintre ele, după zborul depărtat, peste mările albastre, au căzut, s-au înnecat, Însă cele optimiste, deși obosite tare, Au zburat mai sus de valuri, Până dincolo de mare. Apoi pline de speranțe și voință ciripiră, Africa, ținuturi calde și prin ramuri odihniră și trăiră multe zile, fericite până când cineva le-a spuse, păsărele călătoare, vine iar, iarna a trecut, s-a dus, cuiburile vă așteaptă, construite din noroi și din bețe și din pene, să vă întoarceți înapoi. Este luna mai și iunie, vă așteaptă voastră țară. Și din nou, peste albastrul apelor, mulțim zburară. Și pe stâlpii de pe uliți, și prin vechiul coridor, se opriră fiecare pe la cuiburile lor. Și trăire multe zile fericite până când vocea tainică le spuse: Vine iarna în curând și ținură conferințe, sfaturi pentru noul zbor, dar și cioarele și corbii au pătruns la sfatul lor. Vom pleca spre o altă țară, vom zbura spre un nou ținut, însă cioarele și corbii au zâmbit și n-au crezut. Să mai fie altă țară, alte lumi, vă înșelați. E mai bine să rămâneți printre noi, să nu plecați. Pui cu galbenuș la gură care v-ați născut la noi, cine v-a vrăjit că este și viață de apoi? Nu ne înșelăm, răspunde credinciosul luminit, gândul despre veșnicie Dumnezeu l-a dăruit. Mai avem și alte surse. Duhul Sfânt venit de sus, ne-a descoperit mărirea strălucirii lui Isus. Cartea cu profeți vorbește despre Africa mereu, deținutul fără moarte sus în cer, la Dumnezeu. Nu ne înșelăm, fiți siguri, Domnul de la început. A lăsat făgăduința despre celălalt ținut. Migratoarele surate, așadar, ne dau îndemnul ca să urmăm smochinul care pentru noi e semnul. Cine a venit de acolo strigă unicorp mereu, dar mântuitorul lumii vine de la Dumnezeu. El ne-a relevat frumosul despre celelalte zări, cei aleși spre locuri sfintre, trec peste furtuni și mări. Unii biruiesc, salută țărmul celălalt dorit, pe când alții, printre valuri și furtună, au pierit. Dintre câte. C cât spre cer poniră, câți avunge vor și sus, căci iubirea pentru lume ne desparte de Isus. Păsărele migratoare înspre celelalte zări, deșteptați-vă, e timpul, nu mai stați nepăsători. Strângeți bob cu bob cuvântul ca să rezistați în zbor, peste marea cu furtună până dincolo de nor. Adăpați-mă din apa râului cristalizat, din puterea cu cinzecimii care curge neîncetat. Stați mereu în priveghere, stăruiți în rugăciuni, căci pe calea mântuirii vin necazuri, vin furtuni. Nu descurajați pe cale, nu vă înfricați nici când. Iată, țărmul e aproape, vom ajunge în curând. Cerul este plin cu stele, cu lumină și miraj. Mergeți numai înainte, prin credință și curaj treacă cei din urmă în frunte, cum se schimbă și cocorii ca să taie vântul rece, rând pe rând, predicatorii. Să nu fie numai unul singur capitan la infinit, lasă și pe alții, frate, dacă tu ești obosit. Este o adevărată vrajă să le vezi cum trec în zbor, șirurile migratoare pe deasupra munților. Și cântând se îmbărbătară fiecare mai aproape, fâlfâind din aripioare peste munți și peste ape. Să cântăm, parcă ne cheamă, să cântăm că drumul greu, înspre țara mult glorită, gloria lui Dumnezeu. Vreascurile adunate cuibul nostru de pământ se va dărâma, căci Domnul pregătește altul sfânt. Printre pomii fericirii El ne pregătește locul, căci nu-i mult și iată va veni sfârșitul, focul ca să nimicească ulii, corbii care au râs mereu de cuvântul pocăință, de cuvântul Dumnezeu. Doamne, fă-ne păsărele pregătite pentru zbor înspre vulturul cel veșnic care va veni pe nor. Dă-ne Tu, aripi mărestre, să zburăm în infinit Binecuvintează, Doamne, fiecare mântuit. Ancorează-ne la țărmul fericirilor de sus, prin credința și nădejdea și iubirea lui Isus. Amin.